Bună ziua tuturor! Bine v-am găsit la primul interviu live transmis de Mânecă din Cânepă. Eu sunt Gabriel Moncea și așa cum v-am promis, astăzi o să avem o discuție despre cannabisul medicinal alături de Dr. Costin Militaru. Salut Costin și mulțumim că... Salut! Mulțumesc și eu de invitație. Costin a absolvit Facultatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București și are un master în managementul serviciilor sociale și de sănătate al Facultății de Sociologie și Asistență Socială București, iar din 2004 lucrează în programe de reducere a riscului asociat consumului de droguri, împreună cu Asociația Integration și Asociația Română Antisida. Înainte de a începe discuția, o să vă amintesc că puteți să vă postați întrebările pe care vreți să le adresăm lui Costin despre cânepă medicinală în comentariile din acest live. Și acum hai să începem. Costin, ce ne poți spune despre tine? Cu ce te ocupi în prezent pe lângă grupul de lucru de la Ministerul Sănătății? Păi, în viața de zi cu zi sunt director medical într-o companie, că trebuie să trăiesc din ceva și eu, pentru că dacă ministerele astea al Sănătății și Agriculturii îmi dădeau voie să mă apuc de cercetările pe cannabis acum 3 ani de zile, poate reușeam să trăiesc în chestia asta, dar din păcate încă nu pot și așa că trebuie să fac ceva. E o chestie care îmi place foarte tare, dar mă rog, nu cred că e subiectul zilei ce fac eu pe lângă cannabisul medicinal. Am înțeles. Fac medicină, asta e clar, adică trebuie să fie clar pentru toată lumea, fac medicină, deci nu fac altceva, Okay. nu stâmplar sau constructor sau mai știu eu ce altceva, da? Fac medicină în viața de zi cu zi. Am înțeles. Bun, dacă tot ai adus vorba despre cercetarea pe care vrei să o inițiezi în România acum 3 ani, poți să ne spui un pic mai multe detalii? De ce, de exemplu, sau care a fost răspunsul Ministerului? De ce nu s-a dat drumul la așa ceva? Păi hai să o luăm cu începutul. Așa cum ai zis, eu din 2004 mă ocup de consumatorii de droguri din București mai mult. Am avut niște mici intervenții și în țară, dar așa, sumare. Și lucrând cu consumatorii de heroină injectabilă mai ales și la un moment dat cu cei de no-botanice, de legale, am descoperit cannabisul ca intervenție în consumul de heroină, adică exact opusul la ce se vehiculează pe piață, că cannabisul este un drog de ieșire. De fapt, cannabisul e un drog de... Cannabisul, în loc să fie un drog de intrare, este un drog de ieșire. Adică te poți lăsa de droguri grele, cum e heroina, cocaina, utilizând cannabis. Ceea ce e un lucru foarte mare. Și așa am descoperit beneficiile cannabisului și am început să studiez. Și am studiat și mi-am încununat studiile cu o formare de un an de zile în Colorado la The Medical Cannabis Institute. După ce am venit de acolo, am zis că vreau să fac chestia asta în România și cum legea 339 pe 2005 nu-ți permite decât în scop de cercetare să te joci, între ghilimele, cu cannabisul medicinal, și când zic cannabis medicinal mă refer la compuși THC și CBD, am aplicat pentru o cercetare. Și de 3 ani de zile ne tot jucăm dașoarecele și pisica, pentru că există legislația, în schimb nu există normele la legislația pe cannabis medicinal și nimeni nu știe cum să-mi dea mie voie să fac cercetare cu THC. Deci, practic, ei nu e că nu vor să-ți dea aprobarea, nu știu, sau te trimit de la o instituție la alta? Inițial a fost așa, adică s-a uitat la mine, eu fiind cumva recunoscut ca un foarte vocal advocator pentru dezincriminarea consumului de droguri, au crezut că e ceva în neregulă cu mine și necurat, că o să vreau eu să mă droghez legal. Dar le-a trecut repede chestia asta și pe urmă ne-am învârtit un pic în cer, pentru că Ministerul Sănătății, ca să-mi dea voie să mă joc cu cannabisul ăsta, eu trebuie să-l am. Ca să am cannabisul ăsta trebuie să-l cultiv. Ca să-l cultiv trebuie să cer autorizație de la Ministerul Agriculturii. Ministerul Agriculturii îmi zice că îmi trebuie autorizație de la Ministerul Sănătății, că ei n-au o bază pe care să-mi dea mie voie să cultiv în indoor cannabis care nu e în lista de plante autorizate la nivel european. Și ne-am tot învârtit așa, sau ghinionul meu și al nostru, că nu sunt singur în toată chestia asta, așa, e că s-au schimbat foarte multe guverne. Da? Și cu fiecare guvern a trebuit să o luăm de la zero.
să Da. explicăm de ce și spre fericirea noastră acum de ceva vreme lucrurile au început să se schimbe în bine, în sensul că fac parte din grupul de lucru care intenționează să legifereze cannabisul medicinal și când mă refer la cannabis medicinal, mă refer la tetrahidrocannabinol, adică la THC. Am înțeles. Deci discuția este și despre reglementarea THC-ului. Da, discuția este despre reglementarea THC-ului pentru că CBD-ul nu intră în discuție de reglementare pentru că el nu este ilegal. Da? Exact. Singurele discuții care se poartă și care sunt pertinente să se poarte vis-a-vis de CBD este modul în care el poate fi decontat de casă, modul în care poate fi adus mult mai repede ca medicament în România sau să se găsească modalitatea să poată fi decontat de casa de asigurări pentru pacienți, pentru că, din păcate, e scump. Am înțeles. Da. Dar am înțeles și avem și chiar o întrebare din public că în discuția legalizării cannabisului medicinal s-a vorbit și despre un medicament numit Epidiolex. Ce este de fapt acest medicament și de ce multă lume din mediul online se și opune? Epidiolex-ul e un produs făcut de o companie Pharma, aprobat acum în America de FDA. Teoretic e un extract CBD. De Da? ce CBD? E un extract CBD, lumea se opune pentru că e foarte scump. Da? Adică eu personal și cei din zona care milităm pentru cannabisul medicinal încercăm să dăm prețurile cât mai jos, iar Epidiolex-ul e de 10 ori, poate chiar de 12 ori mai scump decât CBD-ul ocupă piață. Da? Adică costurile sunt uriașe, procedeul în care el poate fi adus în România e de durată, adică el nu are autorizație de punere pe piață pe Europa și va dura ceva și astea sunt discuțiile în momentul de față, adică e un produs care poate funcționa, n-am experiență, e în America, am studiat, am citit, el e făcut pentru 2 epilepsii grave, da, epilepsii care sunt foarte serioase, așa, dar problema mare e că e foarte scump, din punctul meu de vedere. Adică costul undeva este tratamentul e la peste 30.000 de euro pe an, ceea ce e multicel. Asta înseamnă peste 3.000 de euro pe lună. Da. Da? Adică o persoană nu și-l va permite, da? Nu și-l va permite și nu știu cât de repede România se poate mișca să îl introducă prin Casa de Asigurări de Sănătate. Având în vedere că nu avem lege off-label, adică el nu poate fi folosit decât strict pentru alea două sindroame epileptice pentru care el a fost făcut și în condițiile astea nu poate fi decontat în alte situații. Da, și comparat ca și preț cu medicamentele convenționale, de exemplu, pentru acea tip de patologie? Păi, comparat ca și preț, tot e scump. Partea proastă, să zic așa, e că multe din medicamentele convenționale nu mai funcționează acum. Adică, de exemplu, Epidiolex-ul funcționează în 2 epilepsii farmacorezistente, se cheamă, adică, practic, în 2 epilepsii în care medicația clasică nu își face treaba așa cum trebuie. Da? De asta s-a și aprobat. Adică, după cum cred că bine știi, la nivel de guvern federal, în America, cannabisul e ilegal. Da. Da? Și cu toate astea, extractul ăsta din cannabis a fost aprobat. De FDA. De FDA, da. Tot federal, tot la nivel. Food Drug Administration, ca să... Da. Food and Drug Administration, ca să știe lumea ce e FDA-ul. Da? Bun, dacă tot am vorbit despre subiectul ăsta, haide să aflăm și noi și să afle și publicul nostru câte forme de administrare există pentru tratamentul cu cannabis? Pentru tratamentul cu cannabis, cea mai simplă formă de administrare e cea orală. Da? Pentru că eu militez pentru produse cu cannabis în formă, să zicem, procesată, adică extract de cannabis, pentru că poate fi controlat. Da? Când vorbim de un tratament, când vorbim de o patologie, vorbim de o boală, e important să știi exact cât iei. Da? Și dacă ai fuma, n-ai ști cât iei.
Da? Dar așa, dacă ai un produs și cele mai simple produse sunt uleiurile, știi foarte bine în funcție de ce concentrație de CBD sau THC ai în uleiul respectiv, știi ce dozaj îți trebuie pe ziua respectivă. Asta e cea mai simplă administrare, cea orală. Picături, le-ai pus pe limbă, sub limbă, da? Irelevant unde în gură, important e să facă absorția din gură pentru că e mult mai rapidă și nu mai trece prin bariera hepatică. Am înțeles. Dar se pot administra și ca supozitoare și plasturi, nu se poate injecta. Adică, din punctul ăsta de vedere, cannabis injectat încă n-am văzut, nu că ar fi imposibil. Da? Adică prelucrat, adică se poate injecta, dar nu prea-i văd utilitatea injectării, dar de cele mai multe ori administrarea este orală. V-am zis, sunt mulți care folosesc intrarectal pentru că la fel, așa cum absorția din gură e destul de rapidă și cea de pe tubul digestiv inferior e rapidă pentru că vascularizația este foarte puternică acolo. Se poate administra în nebulizatoare, exact cum sunt aerosolii la copii. Ok. Așa, se poate și fuma, adică cine vrea să așa, numai că la parte, nici la nebulizatoare concentrația nu e cea care trebuie. Da? Pentru că se pierde foarte mult, adică contează foarte mult cât tragi, cât aer tragi în plămâni în momentul în care ți-ai pus nebulizatorul și nu ai controlul asupra dozei. Da? Și e foarte important. Adică e foarte important ca doza să fie cea care trebuie. Am înțeles. Și tu, de exemplu, ai fi pentru medicamente, adică un tratament cu cannabis care să fie sub formă de medicamente, pastile sau ulei, extract? Asta vreau să te întreb ce înțelegi prin medicamente. Pe mine, din punctul meu de vedere, e mai puțin important cum ia pacientul extractul respectiv. Pe mine mă interesează să-l ia. Da? Okay. Și să ia doza respectivă. Ok, dacă să ajunge în România să se standardizeze uleiul, e ok, n-am niciun fel de problemă, pot recomanda ulei fără niciun fel de problemă. Dacă se standardizează o pastilă, da? Mergem cu pastila respectivă, n-am niciun fel de problemă. Din punctul ăsta de vedere, dorința mea mare este să fie pe piață. În ce formă, sincer, adică până la urmă, în disperarea mea, am ajuns la concluzia că dacă nu se poate și nu se poate, o să facem cerere către Bedrocan, care este compania olandeză care are pe piață 5 strain-uri de cannabis, da, medicale, da, cu concentrații de la 5 la 22% THC, care e floare și care se găsește frumos în farmacie și cu rețetă ți-o iei, să o fumezi acasă și cu asta basta. Da? Adică administrarea, modul de administrare pe mine mă interesează mai puțin, da? Mă interesează să administreze. Da? Și cât mai ușor și cât mai benefic pentru pacient. Haideți să vorbim un pic despre specializarea aceasta. Eu am prieteni, adică din generația mea am prieteni care sunt medici rezidenți și chiar m-au întrebat cum pot și ei să obțină această specializare, adică care ar fi demersul? La mine a fost simplu. În 2014 am fost invitat de guvernul american în programul lor IVLP și i-am condiționat, să zic așa, că nu merg decât dacă programul este făcut pe cannabis medicinal. Și mă invitaseră să merg în programul de oamenii străzi și persoanele seropozitive. Și sunt primul european care s-a dus și a studiat cannabis pe bani federali în America și acolo în Colorado am descoperit Medical Cannabis Institute, am intrat în contact cu ei și mi-am făcut cele 12 formări pentru că am făcut formări pe diverse patologii. Da? Și ca medic, adică tu dacă nu ești medic nu poți să-ți faci formarea respectivă. Da? Dar ca medic poți să te formezi în America, în Canada, adică sunt instituții care în momentul de față oferă posibilitatea de specializare, supra-specializare, nu știu cum vrei să o numești. Da? Dar trebuie să fii medic.
Da, mi se pare normal. Sau probabil în America cred că poți să fii și psiholog, că acolo am înțeles că ei pot să și prescrie Asta nu știu. medicație. Uite, asta nu știu. Da, eu când am făcut înscrierea mi-au cerut dreptul de liberă practică, l-am oferit și Da. pe baza lui, deci nu știu exact Am dacă înțeles. psihologii. Da. Ok. Știi dacă există în Europa ceva de genul, acreditări de genul? Există, nu știu dacă au definitivat, Cehia a început și a făcut un centru european de studii și adică am intrat eu în contact cu ei acum câteva luni, erau încă în partea de cumva autorizare în momentul în care ți iei diploma să fie autorizată la nivel european. Ce tare. Da, adică să fie, deci pe toată Uniunea Europeană diploma să fie valabilă și să fie recunoscut ca și specialist în administrare de cannabis medicinal. Asta este foarte tare. Da, e tare, sunt niște specialiști extraordinari acolo, adică Cehia e una din țările emblematice în momentul de față în ceea ce înseamnă cannabisul medicinal și merită să ne uităm la ei. E adevărat, chiar au o istorie mare. Și noi îi cam admirăm și pentru festivalurile pe care le fac acolo pe Cânepă și Cânepă Industrială. Dar asta mi se pare foarte tare pentru că dacă ei reușesc să o acrediteze la nivel european și tu primești o astfel de acreditare, obligat România trebuie să o accepte și să o recunoască și să... Nu? Da. Adică nu ar mai avea ce să spună că... Teoretic trebuie să o accepte. Practic, dacă nu legiferăm posesia, deținerea, existența pe piața cannabisului medicinal, suntem în aceeași situație în care pacienții merg în alte țări să se trateze. Da? Adică e mai puțin important dacă diploma mea e sau nu e, sau a ta sau altuia, atâta timp cât produsele nu sunt pe piață. Da? Corect. Pentru că mai sunt situații în care avem specialiști, supra-specialiști și n-au ce face cu specialitățile că nu și le pot pune în practică. Da? Adică corect. important e să reușim să aducem legal, da, produse de calitate, produse standardizate cu THC. Da? Și CBD, bineînțeles, dar problema mare e cu THC-ul. Da? Și sper să mă înțeleagă foarte bine cei care se uită la noi acum de ce vreau produs standardizat. Că sunt două situații. Ok, în epilepsie să zicem că ai timp, dar în cancer, da? Că m-au întrebat mulți de ce vreau produse pe piață și de ce nu vreau ca fiecare să-și crească acasă. Ok, poate să-și crească fiecare acasă. Eu, din punctul meu de vedere, n-am niciun fel de problemă la chestia asta, numai că pacientul oncologic, da, n-are timp să-și crească planta. Da? Adică din momentul în care a aflat diagnostic, 6 luni de zile s-ar putea să fie speranța lui de viață. Eu dacă în astea 6 luni de zile, da, nu-i ofer posibilitatea să trateze, da, și el să uită la planta aia cum crește și s-ar putea după 6 luni de zile să nu-i crească ce trebuie, că n-a știut să o crească cum trebuie, a pierdut lupta cu viața. Da? Adică nu i-am oferit șansa să dețină un produs de calitate. Da? De asta vreau produs. Da? De asta vreau să existe produs pe piață, să îl ai la dispoziție 24 de ore din 24. Da? Nu să merg la vecinul, nu să merg la prietenul, nu să merg în țara vecină sau alta, ci să pot să mă duc la medic și medicul să mi-l prescrie, să mă duc să-l iau din farmacie, din dispenser, de la supermarket, nu știu. E irelevant de unde îl luăm, da? Dar să existe. Hai să ne legăm un pic de chestia asta pe care ai spus-o. Cum procedezi tu cu pacienții tăi în prezent? E mult spus pacienți pentru că n-am pacienți, da? Eu îndrum pe oamenii care mă întreabă, da? Au aflat de mine mulți și mulți mă întreabă, uite, am boala asta, da? Îi îndrum cum să-și facă o dozare corectă a 99% din cazuri a CBD-ului. Pentru că nu au acces la THC, ceilalți. Asta fac. Cumva îi învăț cum să-și introducă extractul CBD în medicația pe care o au. Da? Și cum să-și maximizeze beneficiile acestui produs. Am înțeles. Și bănuiesc că
dozele diferă în funcție de patologie, nu? Dozele Și diferă în funcție de patologie și diferă în funcție de produs. Da? Pentru că extractul ăsta de cai e o chestie foarte interesantă. Noi producem endocannabinoizi. Da? Deci noi, acum când stăm de vorba amândoi, noi producem endocannabinoizi și cei care se uită la noi și ne admiră produc endocannabinoizi și chiar dacă se enervează și ne înjură, tot produc endocannabinoizi. Deci cu toții producem, indiferent de ce percepție avem vis-a-vis de planta asta și de produsele astea, noi producem endocannabinoizi. Partea proastă e că ei se duc foarte repede din organism. Da? Și în momentul în care apar dezechilibre și boli, se duc și mai repede. Și noi nu facem, aducând din exterior cannabisul în organism, extractul de cannabis, nu face decât să reechilibrăm acele dezechilibre ale endocannabinoizilor pe care noi îi producem. Da? Avem un sistem care se cheamă sistemul endocannabinoid, avem niște receptori pe care să leagă aceste substanțe, se cheamă receptorii CB1, CB2. CB1 are afinitate mai mare pentru tetahidrocannabinol, CB2 are afinitate mai mare pentru CBD. Da? Dar ăștia se găsesc aproape în orice celulă din organism, în proporții diverse. În creier se găsește mai mult CB1, de asta și THC-ul are proprietăți mai mult pe partea de creier și pe sistemul nervos în general. CBD-ul se găsește mai pe zona de tract digestiv, musculatură, oase și de asta și merge foarte bine ca antiinflamator. Dar ei sunt în toate celulele. am înțeles. Și e bine că ai spus și cum funcționează. Există un raport potrivit. Știu că parcă într-un interviu anterior ai spus că rația ideală THC-CBD ar fi 1:1. Idealul, da. E 1:1 pentru că se ajută între ele, produsele astea. De exemplu, CBD-ul taie sau reduce efectele psihoactive ale THC-ului. Da? Pe partea altă, THC-ul îmbunătățește proprietățile antiinflamatorii ale CBD-ului și idealul de rație este de 1:1, dar în funcție de patologii, rațiile pot diferi foarte mult, adică poți să ai extracte care să aibă, nu știu, o rație de THC-CBD 5:1 sau invers, 1:5. Da? Dar asta e în funcție de situația respectivă. Dar cu o rație de 1:1 n-ai cum să greșești. Asta e bine. Sigur. Mergi la sigur. Știi cum e? E chestia aia cu pleci cu căruța de acasă până în centru, ajungi, da? Dacă pleci și cu Mercedes-ul, ajungi mai bine și mai confortabil. Cam asta e diferența, da? Când știi exact ce rație să-i dai, ești cu Mercedes-ul. Când nu știi ce-i dai o rație de 1:1, te duci cu căruța, ai ajuns unde trebuie, mai greu, da? Dar ajungi. Da? De asta zic, 1:1 nu greșești niciodată. Am înțeles. Da? Și în ce patologii ar fi mai important să ai mai mult THC și în ce patologii ar conta mai mult CBD-ul? THC-ul e foarte important în cancer, deci tot ce ține de zona de cancer. CBD-ul funcționează bine ca antiepileptic, da? Și unde ai dureri. Da? Am înțeles. Și de asta CBD-ul se și folosește în epilepsie singur, da? Pentru că proprietățile antiepileptice sunt foarte puternice. Da? Când pe partea altă în cancer ai nevoie și de THC și de CBD pentru că trebuie să omori tumora sau, mă rog, să-i reduci din evoluție și trebuie să te mai lupți și cu durerile. Mai au și proprietăți imunomodulatoare, adică crește sistemul imunitar, au proprietăți antiemetice, stimulează apetitul. Da? Deci, în general, o combinație de THC cu CBD îți îmbunătățește calitatea vieții. Da? Adică dormi mai bine, mănânci mai bine, vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă, lucru care e benefic pentru organism și organismul începe și el să lupte la rândul lui cu bolile. Da? Păcând dacă ești toată ziua sedat, ești, nu știu, la chimioterapie, ești otrăvit, pe bune. Da? Deci ești otrăvit, nu mai simți nimic, nu mai ai gust, ți amorțesc toate extremitățile, deci nu mai, pur și simplu, lucrurile astea nu sunt bune pentru psihicul uman. Și foarte mulți pacienți clachează din punctul ăsta de vedere.
Da? Adică când ești bombardat în toate direcțiile cu toate cele, da? La un moment dat îți bași picioarele. Și zici, bă, asta nu mai e viață și asta e. Și renunți. Și în momentul în care ai renunțat, nu mai ai ce face. Da? Adică indiferent cât ai mai vrea tu ca specialist, indiferent cât cannabis ai mai băga, indiferent cât orice, da? Întoarcerea e aproape nulă. Am înțeles. Hai să vorbim un pic despre cancer. Ca și patologie, spectrul este foarte mare. Adică poți să faci cancer la orice, Da. în diferite condiții. Contează doza și poate și raportul în funcție de ce tip de cancer ai? De principiu, da. De principiu, da, contează, dar aici, iarăși, e vorba de fiecare pacient în parte, da? Pentru că în momentul în care ai cancer, n-ai doar cancer, da? Mai ai și alte boli asociate. Da? Și e greu de discutat și de standardizat o intervenție, nu știu, ok, cancerul. Aici avem, uite, astea spicăturile pentru fiecare în parte. Cancer de creier, cancer de stomac, astea spicăturile, cancer de ficat, astea spicăturile, cancer de piele, astea. E greu pentru că trebuie să le totul să-l aduni cu ce patologii mai are, pentru că, de exemplu, dacă mai are și o boală cardiacă, trebuie să știi foarte bine cum să administrezi, da? Dacă ia și morfină peste, că există riscul să ia și morfină peste, la fel trebuie să știi exact foarte bine cum administrezi treaba asta, pentru că riscurile de supradozare la morfină sunt foarte mari prin potențarea pe care THC o face. Dacă, nu știu, are o problemă hepatică, da? Deci ficatul lui nu mai funcționează, atunci trebuie să știi cam cum, care e mecanismul în care produsele astea ajung în sânge și din sânge să duc unde trebuie, da? Trecând prin ficat sau nu. Da? Deci cam trebuie să adaptezi. Da? Deci tratamentul trebuie adaptat, da? Nu e o piesă, nu e o piuliță să zici gata, avem o piuliță de 10 și merge pe toate șuruburile de 10. Da, da. Bine că ai adus în discuție treaba asta cu efectele pe care le pot avea în comparație cu celelalte medicamente. Există efecte adverse doar strict la tratamentul cu cannabis? Și, de exemplu, dacă iau o doză mai mare decât cea recomandată și, de asemenea, apar efecte adverse sau nocive dacă le combin cu altceva, de exemplu, nu știu, alcoolul sau, cum ai spus tu în cazul morfinei? Bun, depinde ce înțelegem până efecte adverse. Da? Depinde. Da? Pot apărea, el ca produs e inofensiv. Da? Adică în principal nu dă dependență. Da? Deci oamenii trebuie să știe că extrasul de cannabis cu THC, cu CBD, cu CBN, cu CBG, indiferent ce are în el, nu dă dependență. Da? Decât în situații extreme, da? Dar astea sunt de obicei, știm că în statistică extremele se scot. Da. Da? Deci el ca produs nu dă dependență. Deci din punctul ăsta de vedere nu avem efectul ăsta advers. Dar pot apărea situații, așa cum ai zis, când oamenii, ce se întâmplă? Tratamentul ăsta este etapizat. Da? Așa cum spuneam, nu e o piuliță de 10 să o punem pe un șurub de 10, ci vedem. Începem cu o doză de obicei mică, da? Și se crește ușor, da? La, nu știu, o săptămână, 10 zile, 2 săptămâni, depinde de evoluția fiecăruia, se crește doza în funcție de toleranța pe care o are organismul. Și sunt situații în care pacienții, din disperare, știind că au început cu o doză mică și trebuie să ajungă la o doză mare, ar de tape. Da? Am înțeles. Arde tape și organismul neobișnuindu-se cu... Dozele sunt măricele. Adică un om care nu are patologie, da? Un om sănătos, să zicem, dacă ar lua extract de cannabis ca în cancer, ar fi sub masă. Da? Ar fi sub masă pentru că i s-ar ocupa toți receptorii pe care i are, da? Pe creier. Așa, și restul i-ar da acel efect psihoactiv de care să vaită toată lumea. Dați niște doze mari, adică ca să-ți faci idee cam ce doze au un pacient de cancer, vorbind în gramele de iarbă pe care le fumezi recreațional, un pacient cu cancer ar trebui să ia cam 10 grame de cannabis pe zi. Wow. Floare, da? Wow. Ceea ce e mult, da?
extractul e cu totul altceva. Da? Partea interesantă la pacienți e că ei nu o să aibă stare de high. Pentru că substanța respectivă se duce, tumora, de exemplu, vorbim de cancer, tumora produce receptori endocannabinoizi. Și THC-ul, CBD-ul nu se mai duc pe receptorii din creier, se duc pe receptorii din tumora respectivă. Da? Și ăsta este și motivul pentru care pacienții au doze foarte mari, da? Dar nu au stare de high. Da? Adică ei nu sunt niște drogați, da? Așa cum să sperie lumea că, vai, iau cannabis, sunt un drogat. Nu, și dacă nu ești bolnav și iei cannabis, nu ești un drogat, pentru că face altceva. Da? Adică dacă bem o bere, nu suntem niște alcooliști. Da? Dar asta se întâmplă. Da? Se întâmplă lucrurile astea și în momentul în care un pacient cu cancer a ajuns la stare de high, e intoxicat, adică a luat o doză extrem de mare, lucru care se întâmplă arzând etapele alea în care pleci cu o doză mică și până ajungi la doza mare zici ok, nu mai fac creșterea la 7 zile, o fac la 3 zile. Da? Organismul nu apucă să se obișnuiască cu doza dinainte, da? Și atunci pot apărea semne de intoxicație. Da? De la amețel, stări de vom, somnolență, până la, nu știu, vărsături, dureri de cap, agitație. Da? Poate să apară, dacă concentrația de CBD e foarte mică, pot să apară și psihoze. Da? Adică THC-ul pur, dacă ai luat THC pur, riscul de a apărea psihoze e destul de mare. Da? Dar e greu să iei THC pur. Adică... Da, mă bucur că ai adus în discuție treaba asta, pentru că în spațiu public și virtual niciodată nu prea se vorbește despre faptul că pot apărea și psihoze, mai ales în condițiile în care acum... Da. Ce se întâmplă? Eu am o experiență măricică și nu mă laud când zic măricică cu consumatorii de droguri. Am văzut zeci de mii, adică 30-40 de mii de consumatori de droguri și sunt destul de pus la punct cu ce să consumă ca și droguri în lume. Da? Și dacă studiezi un pic piața cannabisului recreațional, da? O să vezi că toate strainurile, deci toate semințele care se vând, au concentrații foarte mari de THC și foarte mici de CBD. Foarte mici, adică rația e de 1 la 1000. Da? Adică avem 20% THC și 0,01 CBD. Lucrurile astea pot să-ți dea psihoze. Da? Acum, nu știu, că tot să fac 50 de ani de la Woodstock acum, pe vremea Woodstockului, procentul de THC în cannabis era undeva 2-3%. Da? Ok. 5 în condiții probabil excepționale. Asta ca și raport, cam ca și poveste. Ca și, păi da, gândește, acum are 20, atunci avea 5, e de 4 ori mai puternic. Da? E ca și cum, deci, acum fumezi 4 jointuri de atunci. Da? Și s-a schimbat un pic trendul, să zic așa. Oamenii caută, cei care încearcă să consume cannabisul recreațional, caută să se spargă, cum se zice în jargon, și scot CBD-ul. Da? Pentru că vor starea aia. CBD-ul taie stările psihoactive ale THC-ului. Da? Deci le taie. Da. Le taie, pur și simplu. Da? Și de asta, când vorbim de cannabis medicinal, eu nu vorbim niciodată doar de THC. Deci eu vorbesc de THC cu CBD, care nu o să-ți dea niciodată stările de high pe care ți le dă cannabisul fumat. Pentru că ăla n-are CBD. Da, da? Corect. Deci asta e una dintre diferențele și fricile oamenilor. Că dacă ne apucăm să scoatem cannabisul medicinal pe piață, or să se drogheze copiii. Nu o să se drogheze pentru că nu e același lucru. Sau, dacă or să se drogheze, și sper să nu mă înjurați pentru ce o să zic acum, măcar se droghează cu un produs pe care îl cunosc. Da? Că acum pe piața neagră nu știi ce cumperi. Un produs reglementat și știi de unde l-ai luat și știi unde să îl reclami, de exemplu, dacă pățești ceva. Corect, da? Deci asta se întâmplă cu cannabisul, în principiu. Nu e o filozofie foarte mare. Trebuie să înțelegi foarte bine sistemul endocannabinoid. Trebuie să ai un pic de școală medicală în spate ca să înțelegi cum funcționează organismul. Da? Bineînțeles. Ca în orice domeniu. Dar mai departe de asta, 80%
din tot ce se vehiculează și se vorbește în jurul cannabisului e poveste. Da? Propagandă. Da. Încă o întrebare din partea publicului. Chiar zilele trecute a fost ca și comentariu. Un domn dorește să afle mai multe dacă și cum poate cannabisul să amelioreze suferința pacienților cu bolerioză sau boala Lyme. Știi ceva despre... Am fel de discuții pe tema asta și din păcate haosul în care mă învârt în ultima vreme nu mi-a permis să studiez foarte mult chestia asta. De ajutat ajută. De ajutat ajută din două considerente. Cannabisul, dacă e cannabis, da? Iarăși. Da? Aici eu tot timpul pun chestia asta cu dacă e cannabis. Da? Ajută pentru că are două proprietăți foarte importante. Imunomodulator, adică îți crește sistemul imunitar, da? Și te ajută să lupți cu boala respectivă, și efecte bacteriostatice, bactericide, da? Adică omoară microbii respectivi. Deci din punctul ăsta de vedere, dar mai departe de chestia asta, cunoștințele mele în domeniul ăsta nu sunt foarte departe, pentru că, sincer, nu le-am învățat în America și până acum n-am avut efectiv timpul fizic să studiez, să văd exact ce se întâmplă în lume, da? Și dacă sunt rezultate dincolo de efectele astea imunomodulatoare și bactericide pe care le are produsul cannabis. Da? Adică și THC, și CBD, și CBN, și CBG, și terpeni și tot ce trebuie în cannabisul respectiv. Da? Ai enumerat acum mai multe substanțe active. Știi la număr câte există? Sunt multe. Sunt foarte multe. Care sunt importante? Cele mai importante sunt THC-ul și CBD-ul. Pe urmă mai e CBG-ul, CBN-ul și CBC-ul. Okay. Astea au început să fie THC-ul e cel mai studiat, au început să studieze și CBD-ul acum și CBN-ul. Da? Nu CBN-ul, scuze, CBG-ul. Da? Celelalte, dar sunt multe, sunt peste 100 de substanțe în cannabis și de asta eu recomand pacienților între ghilimele, da, să-și găsească extracte, full extract, adică extract din toată planta, să aibă și terpenii respectivi, pentru că terpenii respectivi au niște proprietăți foarte interesante, da? Adică au proprietăți antiinflamatorii, da? Cresc starea de bine. Da? Ceea ce e foarte important pentru pacient. Îmbunătățesc calitatea somnului. Ce se întâmplă? La terpeni ăștia, de fapt, sunt niște, cum e aromoterapia. Da? Ai auzit? Te duci undeva și sunt niște bețișoare de alea care miros frumos, ai început, te-ai relaxat, ești ok, starea ta e bine. Asta se întâmplă și cu terpenii din cannabis. Da? Adică e important să existe și să fie acolo. Am înțeles că există terpeni și în alte plante, nu? Păi, în orice plantă care miroase există terpeni. Am înțeles. Adică poți să scoți, de exemplu, limoneze, da? Care de fapt este gustul de lămâie, poți să-l scoți din orice, da? Adică inclusiv din lămâie. Da? Poți să-l scoți, da? Dar diferă terpenii din cannabis față de ceilalți terpeni sau este fix același lucru? E aceeași poveste. Da? E aceeași poveste, da. E clar că sunt terpeni dedicați ai cannabisului și terpeni care se pot găsi și în alte plante. Da? Că până la urmă totul ajunge la că sunt niște substanțe chimice, dacă stăm să le luăm așa pe firul lor. Da? Că nu sunt, adică nu e ceva nedefinit. Sunt niște substanțe chimice care se pot găsi și în alte forme. Deci o denumire generică, practic, de terpeni, adică sunt mai multe substanțe care intră în categoria asta. Da. Deci într-o plantă de cannabis ai cel puțin 5-6 terpeni. Ok. Deci sunt foarte inclusiv în cea industrială, nu știu, ai fost, că te ocupi de cânepa industrială, acum bănuiesc că ai fost într-un câmp de cânepă să vezi cât de frumos miroase când înflorește, da? Aia sunt terpenii, da? Am înțeles. Da. Am înțeles că și în rădăcini sunt foarte mulți și poți să faci extract din rădăcini. E
toată planta, deci de unde poți să faci extract de ceva, full extractul e cu tot ce are planta. Ok, când floare ai concentrație mare, da, e o treabă. Când tulpină ai mai mult lemn și asta e altceva, dar poți găsi, da? Deci floarea este cea mai importantă Floarea în e, cazul ăsta. când vorbim de cannabis medicinal, vorbim de extract din floare. Da? Deci din floare, nu din sămânță, nu din tulpină, nu din rădăcină, ci din floare, din inflorescența respectivă. Da? Am înțeles. Hai să mai vorbim un pic despre tratamentul ăsta și să dăm un exemplu și din America, un exemplu care acum este destul de important. Asociația Națională a Veteranilor de Război din America le prescriu veteranilor un tratament cu opioide pentru sindromul de stres post-traumatic. Mulți sunt depresivi, foarte izolați din punct de vedere social datorită acestui tratament. Sunt cazuri de sinucidere din cauza asta. Din păcate, pentru că este o instituție federală, este interzis consumul de cannabis, chiar dacă adică de fapt contează să aibă și THC înăuntru. Și mulți preferă să renunțe chiar la pensia de veteran pentru că preferă să ia tratamentul cu cannabis în loc să ia tratamentul cu opioide, pentru că le face mai mult rău. Ce ar mai putea să înlocuiască și de ce este o alternativă atât de bună? E o alternativă foarte bună pentru că, așa cum ziceam mai devreme, când bagi cannabis în tine, tu de fapt echilibrezi cannabisul, endocannabinoizii pe care îi ai. Da? Și practic ai putea să rezolvi cam orice deranj din organism. Da? Deci, în teorie, ducându-ne așa un pic și sper teoria conspirației să nu explodeze acum, în teorie ai putea să tratezi orice boală. Da? Ok, nu o să poți să tratezi o lipsă de deget. Da? Așa, da? Dar în teorie orice boală sistemică ai putea să o tratezi cu cannabis. Da? Pentru că tu nu faci decât să reechilibrezi sistemul endocannabinoid, care are o importanță majoră în reglarea metabolismului nostru și în reglarea sistemului imunitar. Da? Adică cele două sisteme care noi funcționăm. Da? Și în afară de opioide ar mai fi de preferat în loc de un tratament convențional. De exemplu, știu că pentru ADHD și ADD se mai dau niște medicamente pe bază de amfetamină, parcă. Sau... Da, să dau o groază de la neuroleptice până la, nu știu dacă amfetamine, că astea sunt stimulente și ei și așa sunt hiperactivi, deci n-au nevoie de stimulente, dar funcționează foarte bine. Da? CBD-ul mai ales și cu terpeni, da? Funcționează foarte bine în cazul tulburărilor de atenție. Da? Ce am descoperit eu foarte interesant în discuțiile cu persoanele care iau cannabis, că cam după o lună de zile de luat, că e cu CBD sau și cu THC, cei care aveau probleme cardiace cam renunță la medicația cardiacă, se poate renunța la medicația diabetică, adică sunt, de exemplu, în Israel există departamente care tratează, de exemplu, diabetul de la copii, ceea ce e mare lucru. De tipul 1 sau de tipul? Diabet. Deci orice. Diabet. Am înțeles. Da. E clar, ăla de tip 2 e mult mai ușor de tratat, dar ei tratează, vindecă diabet. Da. Ceea ce e mare lucru. Am înțeles. Ok. Cum vezi tu industria producătoare de materie primă în cazul... Aici nu știu dacă sunt cel mai bun om care să fie întrebat la treaba asta, că nu prea mă pricep la producție, nu prea mă pricep la business-uri în general. Adică, da, mi-aș dori pentru că cred cu îndârjire că producând în România, da, costurile de producție ar fi mult mai mici și prețul pe piață ar fi mult mai mic. E clar că trebuie să existe competiție. Da? Nu poți să nicăieri în lumea asta nu există, poate decât în țările astea cu dictatură să existe monopol, da? Deci trebuie să existe competiție, dar trebuie să existe niște standarde după care, adică standarde de la cultivare
până la îmbuteliere și prezentare pe raft. Astea ar trebui să existe, lucrurile astea. Ca omul să știe, nu să stea acum să gândească, bă, stai, e de la X, sau oare X o fi făcut cu semințe modificate genetic sau Y o fi făcut nu știu ce pesticide în el, da? Deci, fiind un produs medical, da, ar trebui să existe niște standarde foarte clare și foarte drastice. Pornind de la, nu doar de la prelucrare, ci pornind de la creștere. Da? În momentul în care ai pământul în care îți pui sămânța respectivă. Că-i sămânță, că-i clonă, nu contează. Da? Dar de acolo să fie, adică lucrurile să știe clar, uite, genul ăsta de ulei e făcut. Pe standardele astea, genul ăsta de ulei e făcut. Pe standardele astea, ăsta e pe standarde celelalte. Mai departe, pe mine mă depășește. Și ar fi practic și în interesul statului să... Nu mai vorbim. Dacă s-ar deconta, de exemplu, tratamentul, ar reduce costul și al producerii și adică în loc să-l ia din afară, să ia un medicament din afară de pe piață, care clar ar fi mult mai scump, ar reduce costurile considerabil. Una la mână ar reduce costurile considerabil și doi la mână ar crește veniturile la bugetul de stat prin locurile de muncă pe care le-ar crea, prin impozitele pe venit care s-ar produce, da? Și nu asta nu, adică nu inventez eu acum, să vede în țările unde s-au legalizat, adică deja în America, doar în scop medical, piața a ajuns undeva la 7, 8 sau 8 miliarde de dolari. Da? Și vorbim cam de un sfert din America, nu din toată America. Deci veniturile la bugetul de stat ar fi uriașe. Da? Peste chestiile astea ar scădea foarte mult costurile cu crimă organizată. Foarte mult. Pentru că s-a demonstrat, da? Tot în țările astea mai deștepte decât noi, că în momentul în care un produs nu mai e ilegal, da? Piața neagră pe produsul respectiv scade drastic. Am înțeles. Da? Va mai exista, asta e clar că avem exemple clare cu alcoolul, da? Care e legal, dar cu toate astea găsești alcool contrafăcut peste tot în... Mai ales în România, da? Adică toată lumea are o neagică care face țică acasă. Aia e bună, că da, poate neagică chiar și-o făcut țuica din ce trebuie, da? Fapt, când vezi o sticlă de vin de 700 de mililitri care e 7 lei, da? Eu personal mă întreb dacă ăla care a îmbuteliat-o a mâncat vreun strugure în anul ăla. Da? Adică la nivelul ăla sunt. E clar că n-are cum, da? N-are cum să fie o sticlă de vin 7 lei și să aibă strugure înăuntru. Da? E imposibil. Da? De asta zic. Adică va exista piața neagră, dar va fi și aia un pic reglementată. N-au de ales. Da? Pentru că n-au de ales și o să trăiască să vină cu produse de calitate, da? Și se va reduce foarte mult. Da? Deci economic chiar fi un plus mare pentru România. Mă bucur că am vorbit despre asta. Dar de ce, acum în discuția, în grupul de lucru de la Ministerul Sănătății, de fapt de ce este un grup de lucru doar la Ministerul Sănătății? De ce nu este și unul la Ministerul Agriculturii? Sau de ce cele două ministere S-a ridicat problema cumva că trebuie să se întâlnească și ministerele între ele, sau poate și un pic antidrogul pe tema asta. S-a ridicat problema. Eu mă bucur și e un punct adică cineva trebuia să-și asume lucrul ăsta, să ridice, da? Să ridice mingea la fileu, ca să zic așa, și bă, că la următoarele ori să participe sau nu știu, nu mă pricep care e mersul lucrurilor, că poate Ministerul Sănătății ia o decizie, o transmite către Ministerul Agriculturii și DICOT și da, pentru că legislativ Ministerul Sănătății e cel care, da, îți dă autorizație de cultivare în scop de... Deci ei poate să-ți dea autorizație de cultivare în scop de medical. Da? Ministerul Sănătății, nu Agriculturii. Da. Da? Deci ei teoretic ar putea să facă toată munca asta și celelalte instituții de resort să vină și să zică da, domnule, suntem de acord. Sau nu suntem de acord. Adică eu dacă aș vrea să fiu producător de cannabis medicinal, ar trebui la Ministerul Sănătății mai întâi să merg și după aia... Pe legea actuală, da. Ce o să se întâmple după grupul de lucru și cum or fi reglementările, că asta intenționează grupul să facă, nu știu. Dar acum, dacă teoretic, dar practic nu se poate, pentru că eu asta încerc de 3 ani de zile. Da?
Da? Da. Și mi-e greu să cred că altcineva ar putea să facă lucrul ăsta, da? Că l-am făcut conform legii, adică nu e să zici că ne-a scăpat nouă ceva. Da? Când e următoarea întâlnire? Nu știu. N-ați fost, Nu n-ați știu, fost încă. la întâlnirea aia am fost invitat cu 20 de ore înainte, deci mă aștept oricând, la orice oră din zi și de noapte, mă aștept să primesc invitație pentru ziua aia, pentru mâine sau pentru a doua zi. Ok. Da? Atunci o să te rog să nu pleci din țară. Nu Să plec din primești țară. cumva... Nu, am zis că oricum, indiferent unde o să fiu, voi fi la grupul de lucru, da? Voi fi la grupul de lucru și voi fi la toate grupurile de lucru la care sunt invitat pe tema asta. Eu am rămas în România pentru că am vrut să fac chestia asta. Da? Că puteam lejer să rămân în America când am fost, puteam să plec oriunde, adică experiența pe care o am îmi permite în momentul de față să mă duc oriunde în lumea asta și să fac ceea ce vreau să fac în România, să fac în altă parte. Și mult mai ușor. Mult mai ușor și pe mult mai mulți bani și fără bătaie de cap, dar uite că asta e, am pornit și eu de obicei când pornesc un lucru vreau să-l termin. Și sper să terminăm chestia asta. Până acum a fost doar o discuție, adică doar o întrunire a grupului sau au fost mai multe? Da. A fost o primă întâlnire. Din păcate, doamna ministru n-a putut să participe la întâlnirea respectivă, da? Dar ne-a promis că la următorul grup de lucru va participa, adică nu se va ține decât în situația în care ea știe sigur că poate participa la grupul de lucru, pentru că e un subiect care o interesează foarte tare. Da? Adică am văzut inclusiv declarațiile din presă. Da? Vrea să cumva să ne aliniem și noi la trendul european. Crezi că s-ar concretiza ceva anul ăsta? Măcar să avem, nu știu, o pastilă, măcar să existe ceva reglementat. Pastile nu cred că o să avem anul ăsta, că e greu, adică teoretic, dacă e în momentul de față pe piața europeană există un produs Sativex-ul, care e un spray orobucal, care are indicație în scleroza multiplă, în reducerea spasticității musculare. Asta e indicația lui. Și e deja vreo 13-14 făcut de Marea Britanie în vreo 13-14 țări. Dacă, de exemplu, de mâine firma respectivă ar vrea să-l aducă în România, cred că o să ia mai mult de sfârșitul anului ca să poată să-l pună pe piață. Da? Pentru că lucrurile se mișcă destul de greu. Da? Dar eu sper ca anul ăsta să se demareze, da? Măcar la nivel de, nu știu, de trial, ceva de genul ăsta. Adică să putem să începem să ne jucăm cu produse. Da, din câte știu eu, noi deja avem producători de ulei de CBD, de exemplu. N-ar putea nu știu, să fie și ei incluși în grup sau când se pune întrebarea de unde luăm medicamentul, în loc de Epidiolex sau Sativex, n-am putea să ne gândim și la producătorii noștri? Ce s-a întâmplat? Producătorii noștri, și aici mă refer strict la discuțiile din grupul de lucru și la percepția din zona medicală, producătorii noștri, în momentul de față, extractul de CBD îl au în două situații. Ori supliment alimentar, ori dermatocosmetic. Da? Iar mediul academic, ca să nu zic altfel, se ferește cumva de produsele astea. Ei preferă recomandare de medicamente. Iar, din păcate, în momentul de față, cu CBD nu-i decât Epidiolex-ul, da? Și mai sunt vreo două sintetice care, din punctul meu de vedere, nu și-au rostul în discuție. Da? De ce? Pentru că sunt produse sintetice, n-au cum să facă ce trebuie. Da? Da. Adică s-a văzut că de obicei, adică produsul sintetic e mult mai puțin benefic decât produsul natural în condițiile în care există produsul natural. Și părerea ta care ar fi? Adică decât nimic, adică mai bine nimic decât sintetic sau? Păi nu, sinteticul în anumite situații poate să facă rău.
Adică, și nu, adică s-a văzut, el e pe piață, dar nu e. Adică foarte puțin folosesc marinol sau dronabinol sau, da? Nu știu dacă Eu nu știu, nu nu cunosc spune, deci vezi, da, nu deci nu spune sunt, nimic. da, sunt niște, astea sunt denumirile produselor sintetice, da? Nu sunt, n-au prins pentru că nu au calitățile respective. Da? Am înțeles. În patologie nu e suficient doar CBD-ul, da? Trebuie un pic mai mult, da? Îți mai trebuie încă ceva pe lângă, Da, da? corect. Care sinteticul nu-l are. Am înțeles. Hai să ne întoarcem un pic la cancer, că tot am vorbit și de doză, tratament și chimioterapie. Oamenii care au cancer ar trebui să ia acest tratament pe bază de cannabis în paralel? Ar trebui să fie complementar chimioterapiei sau ar trebui să renunțe? Toate discuțiile mele până acum cu ministerele și cu toți factorii de decizie a fost terapie adjuvantă. Ok. Da? Adică eu nu o să, și dacă nu va mai fi terapie adjuvantă, eu nu o să recomand nimănui să oprească un tratament clasic. Da? Pentru că n-am de ce. Ok. Da? N-am de ce. Da? Este alegerea fiecăruia, da? Dar ce pot să fac este să adaptez tratamentul la, da? Adică administrarea de extracte în concordanță cu chimioterapia, radioterapia, imunoterapia, ozonoterapia, ce terapie o face omul respectiv. Da? Partea bună la treburile astea e că extractul ăsta de cannabis combate foarte multe din efectele secundare ale chimioterapiei. Da? Și omul trece mult mai ușor peste chimioterapie și nu-i doar atât, îi mai și potențează efectul. Am înțeles. Da? Deci adică ca un fel de catalizator. Exact, un catalizator și ai practic 3 beneficii. Ai beneficiile uleiului, ai beneficiile reducerii efectelor secundare ale chimioterapiei. Așa. Și ai și beneficiile îmbunătățirii efectelor chimioterapiei. Da? Okay. Deci, practic, lucrurile astea sunt demonstrate. Deci sunt demonstrate, nu le. Da? Există un raport făcut de Academiile de Științe Medicale din America, are 485 de pagini, au luat toate studiile din lumea asta de când să fac studii pe cannabis, da? Au extras din toate studiile cele care aveau greutate, da? Adică instituții serioase, metodologie făcută pe standarde sociologice, nu, hai că ne-am apucat noi, am făcut 3 studii pe un copil sau pe 2 pacienți și am tras cu... Da? No. Deci, din toate, au rămas cu vreo 11.000 de studii. Da? Okay. Și au tras niște concluzii. Niște concluzii foarte interesante în care spun, există indicație certă. Aici, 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 aici și aici. Există indicație. Aici, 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 aici. Nu există indicație, dar se pare că ar merge aici, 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 aici. Nu merge aici, aici, aici. Da? Academiile de Științe Medicale din America. Nu SRL-ul nu știu care. Da? Deci nu studii independente? Sau... Nu studii independente, nu. Și pe baza acestui raport, Danemarca anul trecut a demarat un proiect la nivel de țară, e la liber, adică poți să intri pe net, e un site dedicat tratamentului cu cannabis și proiectului în sine, deci e un proiect pilot, să nu știu, vreo 12 sau 18 producători, cu totul, au ajuns inclusiv la cum arunci sticluța în care să ai ținut cannabisul acasă. Okay. Da? Deci au dus sunt mii de pagini pe care ei și-au plecat, deci așa pornind de la raportul Academiilor de Știință, NASEM se cheamă, National Academies of Science, Engineering and Medicine din America, am demarat proiectul ăsta. Da? Și e un proiect pentru 4 ani de zile și peste 3 deja, că 2 jumate, că deja are un an și ei o să iasă pe piață serios, ca să zic așa. Adică Danemarca probabil că va fi prima țară care va avea totul standardizat ca la carte. Am înțeles. Deci, crezi că ei vor fi primii din Europa care să aibă cumva... Au început de anul trecut. Am înțeles. Au început de anul trecut, au 4 ani de zile în care să testeze dacă tot ceea ce au gândit e ok. Da? Și în ăștia 4 ani de zile o să adapteze lucrurile. Dar e clar că după 4 ani de zile nu o să închidă proiectul, ci probabil că o să-l dea în toată Europa.
Nu, te-am întrebat pentru că e prima oară când aud de Danemarca. Știu că în Europa Olanda, Spania, Italia, la fel, Elveția, Cehia, cum ai spus și tu. M-aș fi gândit că mai degrabă una dintre țările acestea ar fi... În Europa, România, Bulgaria și Ungaria n-au. În rest, Slovenia, de exemplu, a mutat THC-ul din tabelul 1 în tabelul 2. Croația a făcut primul import legal de cannabis. De unde? Din Canada. Wow. Da? Adică Germania a dat drumul de anul trecut la cannabis. Ei s-au un pic mai dubioși, să nu zic altfel, pentru că ei nu cresc, ei importă cannabis acum. Adică nu poți să crești cannabis medicinal în Germania, dar ai voie să-l importi fără niciun fel de problemă. Spania e doar Catalonia, adică să ne înțelegem, nu e în Madrid, nu poți să iei cannabis medicinal. Da? În schimb, Portugalia în 2001 a dezincriminat tot ce înseamnă consum de droguri. Dezincriminând consumul de cocaină, da, e clar că la cannabis medicinal nu mai se pune problema dacă există sau nu. În Franța aici e cu duș întors. Acum se gândesc să o facă național, da, să dea drumul, dar există posibilitatea să-ți iei rețetă. Îți iei rețetă, dar trebuie să te duci în Germania să-ți o iei sau în Belgia. Da? Cehia deja au acest institut de cannabis. Toți țările nordice nu mai vorbesc, adică toate au într-un fel sau altul acces la cannabis, iar în Marea Britanie există cea mai mare seră de cannabis indoor din lume. În Marea Britanie, wow. Da? Adică cam ăsta e nivelul în care ne aflăm în Europa. Am înțeles. Haideți să vedem dacă mai putem lua și câteva întrebări din public. Scuzați-ne un pic. O întrebare. Cum pot lua oamenii legătura cu tine? E foarte greu. E foarte greu pentru că nu mai am, adică au luat atât de mulți legătura cu mine încât nu mai am timp fizic să... Eu mi-am făcut o adresă de e-mail pe site-ul care vinde CBD legalizeit.ro. Deci cine vrea să mă întrebe ceva de sănătate, dar cu amendamentul că le răspund undeva cu un delay de între 3 și 5 zile. Am înțeles. Pentru că așa vine, adică îmi vin peste 100 de e-mail-uri pe zi. N-am fizic, da? Fizic n-ai timp să gândești 100 de e-mail-uri să le răspunzi. Da? Acolo mă pot găsi, da? Deci mai departe de aici nu știu unde m-ar putea găsi, pentru că pagina de Facebook mi-am închis-o, că nu se mai putea. Adică o am, dar nu am decât pentru prieteni, pentru că aveam zeci de mesaje, la orice oră din zi și din noapte, mesaje și fizic nu mai fac față. Da? Adică nu era voință sau așa, dar nu mai pot manageria toate lucrurile astea. Ok. Da. Păi și crezi că am putea să facem ceva, să mai existe și alți oameni la fel ca tine, alți medici care să te ajute? Eu mi-aș dori din suflet să pot să formez alți oameni sau să se ducă să formeze în altă parte. Adică nu țin eu neapărat să formez pe cineva, adică să nu mă înțeleagă cineva greșit din punctul ăsta de vedere. Mi-aș dori din suflet să mai fie oameni care să facă treaba asta. N-am întâlnit pe nimeni care să facă la nivelul ăsta la care fac eu în momentul de față. Sunt mulți medici care au început să-și deschidă așa cumva viziunea vis-a-vis de CBD, mai ales cei neurologii care lucrează cu copii cu epilepsie, dar oameni deci medici care să zică, da domne, eu de mâine vreau să fac treaba asta, să introduc CBD-ul în tratamente, încă n-am întâlnit. Da? Dar deci din punctul ăsta de vedere, adică dacă să găsești un grup de 3, 5, 7 medici care vor să le vorbesc despre chestia asta, pentru treaba asta îmi găsesc timp 2 zile să facem un workshop de ăsta așa de super intensiv pe ce înseamnă tratamente cu cannabis. Da. Da, ar fi chiar tare dacă am reușit cumva să deci din punctul ăsta de vedere, dacă voi reușiți, eu vin cu mare drag, așa cum ne-am organizat pentru interviul ăsta, ne organizăm și pentru 2 zile. O să fie doar așa cum să zic, introducerea
Da. în terapii, dar cum bine știi, trebuie să existe un început. Da? Deci cu mare drag. Din punctul ăsta Deci de ați vedere, auzit. Da. Ok, urmează. Încă o întrebare. Scolioza și nervii sciatici afectați și chiar dureroși se pot reface cu acest ulei? Depinde de afectare. Uleiul face remielinizare, da? Ok. Așa, de asta și funcționează în Alzheimer și în Parkinson, pe care nu le-am specificat până acum. Dar durerile, dacă sunt dureri mecanice, durerile nu or să dispară în totalitate, pentru că uleiul ăsta nu face o amorțire cum face morfina. La morfină nu te mai doare că nu mai ai nervul respectiv. De-aia nu te mai doare. Deci el cât s-a dus acolo, cât își face efectul, de fapt nervul e paralizat. Da. Nervul pe sensibilitatea dureroasă, e paralizat. Da? Cannabisul nu face treaba asta. Da? El funcționează pe alte mecanisme, ia durerea. Da? Deci reduce inflamația, face altceva. Și de asta zic, durerile mecanice și cum e la întrebarea respectivă cu scolioza, e clar că acolo, fiind coloana strâmbă, apasă pe un nerv vertebra și durerea. Pe partea de remielinizare, da. Dacă nervul a fost rupt, dacă nervul e ceva cu el, da, poate să ajute. Am înțeles. Deci să înțelegem că prin probleme locomotorii, de exemplu, sau de poziție, nu e ceva și trece, trebuie să faci un pic de... Ce se întâmplă? Trebuie să faci fizioterapie. E clar, știi cum e, nu e acum lacrima lui Dumnezeu. Da? Ia cannabis pentru orice. Ia cannabis pentru orice. Da? Funcționează, dar adică nu e. Că cineva într-o zi m-a întrebat, am avut un mesaj de genul vreau să slăbesc, mă ajută uleiul? Știi cum e? Nu? Ok, e aiurea că nu te ajută, că ăsta îți dă poftă de mâncare, adică în slăbire chiar nu te ajută deloc cannabisul. Dar nu e produsul minune, gata, l-ai luat, tu nu mai faci nimic și da? Trebuie să faci și tu. Da? Și ajută în durerile, deci în orice dureri osoase ajută, dar cu amendamentul că durerea s-ar putea să nu se treacă complet, fiind mecanică. Da? Da? Depinde acum cât e mecanic, cât e inflamație, adică e de vorbit. E de vorbit, dar ajută, e clar, ajută oricum. Da? Văd foarte multe patologii aici. Hai să încercăm să le enumerăm și după aia, dacă nu, printre cele enumerate nu apar aici. Cancer, orice boală digestivă, adică boală Crohn, tulburări, colon iritabil, gastrite, esofagite, da? Deci tot ce ține de colon și de inflamația de colon, de tubul digestiv. Epilepsiile, glaucomul, Parkinson, Alzheimer, orice demență în sine, scleroza multiplă, scleroza laterală amniotrofică, orice boală inflamatorie, orice durere cronică, da? Orice durere cronică, depresiile, tulburările anxiolitice, paralizia cerebrală? Paralizia cerebrală, da. Ok. Tiroida, reglarea tiroidei, hipo-hiper sau... Da, pentru că fain să având defectele astea, numai că aici iarăși, la fel, în bolile autoimune trebuie foarte mare atenție pentru că el are efecte imunomodulatoare, reglează sistemul imunitar, numai că trebuie să ai foarte mare grijă că există și riscul ăsta să îți ridice sistemul imunitar atât de tare încât sistemul imunitar să nu te mai recunoască ca self și să-ți dea reject. Adică s-au întâlnit lucrurile astea. Adică în boli autoimune lucrurile nu sunt simple. Deci chiar nu sunt simple deloc. Da? Adică aici trebuie foarte mare atenție și înțeles foarte bine procesul în care se produce boala autoimună. Da? Pentru că riști să îți facă atât de bine cât să-ți facă rău. Nu știu dacă mă fac înțeles cum trebuie. Da? Vedem aici dacă nu te faci, o să mai apară întrebări. Dar eu te-am înțeles. Încă o întrebare, poate chimioterapia să încetinească, afecteze efectele benefice în tratamentul uleiului de cannabis? Nu. După cum ai și spus, poate să potențeze de fapt. E invers, da. E invers, potențează efectele. Da. Am înțeles. Și... nu știu. Cred că momentan văd că nu mai sunt întrebări aici.
Mai aveam eu o întrebare, dar mi-a fugit, dar cu ocazia asta cred că putem să mai facem un interviu, Cu mare dacă drag. ești liber și Cu mare drag. disponibil. Găsim Ok. Găsim timp. Ok. Da? Da. Păi îți mulțumim că ai fost astăzi alături de noi și că ne-ai satisfăcut curiozitățile legate de acest tratament sau măcar o parte din ele. Le mulțumim celor de la Stay by Coffee to Go pentru locație, Straniu Film și Fat Cat Films pentru echipament și montaj. Da, în caz că nu s-a auzit foarte bine live-ul, să știți că o să avem și un montaj și o să avem acest interviu pe YouTube, astfel încât să-l puteți viziona oricând. Și o zi frumoasă, până data viitoare, plantează echilibru!